nu coboară, nu mă lăsa aici. Nu! Tu credeai că o să scap de mine? Tu unde mergi acum? Eu merg de la Mihailești, mai merg vreo 7 minute, 10 minute până la stâlp. La stâlpul? Da, băiat. Marian mă cheamă. Aurel. Hai că mergi cu mine dacă e, că nu mai, vezi, zice că nu mai vine băiatul ăsta. Cum zici? Hai. Dacă e mai jos să dau și eu un fotoliu jos, că l-am în spate aici și la urmă mergem mai departe, la Mihailești acolo. Decât îl dau jos și gata. Da, băiatul, stai niște. O să iau în față muncolo?